Constantin Gabriel, sunt din București, de anul ăsta sunt medic specialist chirurgie dentară pe olară și mă interesează foarte mult zona de adiții, în special partea de adiții verticale, cumva, sunt cele pe care dau tot timpul bătăi de cap. Da. Sunt Cristi Thomas, din București, am terminat dentul în 2016, sunt rezident la Paro acum. Am făcut și cu soția un cabinet și m-ar interesa să completez cum am zis și mai devreme, să completez ce nu știu, să vedem ce fac bine, ce nu fac bine. Salutare! Spânul Alexandru sunt și iată-ne la primul eveniment, marca Spân Learning din această toamnă. Un eveniment GBR sau regenerare osseoasă ghidată, care este tema mea favorită și sunt fericit că am putut să facem acest eveniment. Salutare! Sunt Leonar Leca din Pitești. Mi-a plăcut foarte mult cursul domnului doctor. Partea de operație live îți răspunde la toate întrebările din teorie. Tot personalul e foarte amabil. Domnul doctor îți răspunde la toate întrebările tehnice pe care le pui, toate întrebările legate de materiale. Nu sunt secrete, nu e nimic comercial. Chiar e un mediu foarte bun pentru a învăța tehnici chirurgicale avansate. Sunt Alex Vârculescu, sunt din Sibiu. Am ales cursul de regenerare osseoase ghidate, știind că domnul dr. Spânu este un maestru în ceea ce privește procedura de GBR. În cele 2 zile am aflat informații valoroase, informații care cu siguranță vor aduce rezultate foarte bune în practica de zi cu zi. Îl cunosc de mult pe domnul dr. Alexandru Spânu și la multe congrese și conferințe am văzut cazurile dumnealui și de când am aflat de cursurile acestea mi-am dorit foarte tare să ajung. După 2 ani, după ce au ajuns colegii mei din oraș, am reușit și eu să ajung. Au fost alte chestii care m-au împiedicat oarecum să ajung, dar acum am făcut-o posibilul și am ajuns și sunt tare fericit și mulțumit de ce am întâlnit aici, cazurile care le-a prezentat dumnealui și în ansamblu e totul super ok. A fost am intrat direct în pâine cu 2 live OP-uri foarte mișto, care au combinat oricum mult mai multe chestii decât simple GBR-uri. Am văzut tehnici și cu membrane resorbabile și cu membrane neresorbabile, și cu pini și cu pini autofiletanți, tehnici de eliberare a lamboului și tehnici și materiale de sutură. Cred că a fost o experiență ok și de fapt sunt convins că mă va ajuta pe viitor să-mi îmbunătățesc mult partea de GBR pe care o practic în viața de zi cu zi, basically. Cel mai important a fost faptul că cursul s-a bazat pe cazuistică și pe parte practică, ceea ce ne ajută foarte mult să ne dezvoltăm abilitățile. Atmosfera a fost prietenoasă, ne-am creat noi prieteni aici și cu siguranță vom reveni la alte module. În principiu mi-aș dori să particip la modulul din Italia cu domnul dr. Spânu și Mircea Gheorghiță. Sunt pentru a 2-a oară la cursul domnului doctor. Primul a fost de sinus lift, în urma căruia totul a mers, a decurs foarte bine. Am ales cursul de GBR pentru a îmbunătăți tehnica. Am avut la live pe 2 intervenții super frumoase, fabuloase pot să spun. Sinus lifting extern cu GBR și am efectuat un GBR cu membrană de colagen elastică și am obținut așa un dom foarte frumos, sos. Iar a 2-a intervenție a fost de asemenea un GBR, am inserat implantul Prama, implantul Prama și am utilizat o membrană nerezorbabilă. Colegii mei au putut să vadă la live OP, au fost aproape de mine în sala, au fost 6 oameni și au putut să vadă cum recrutăm osul autogen, cum stabilizăm membrana, cum facem management suturilor moale și cum suturăm per prima foarte bine. Bineînțeles, hands-on a fost, am putut să replicăm ceea ce au văzut colegii mei la partea de live OP. Seara am cinat la Ramada, unde a fost un eveniment gourmet frumos și mă bucur că au fost colegii mei din toată țara și vă aștept cu drag la sinus lifting și la următoarele evenimente marca Spân Learning de această toamnă. Mulțumesc pentru toate sfaturile și tot ce am învățat și chiar mă gândesc serios să vin și la alt modul. Mă interesează și mi-a plăcut ideea de soft tissue și cred că o să mă înscriu pentru decembrie.
Vă mulțumesc și mă gândesc să revin pentru cursul de soft tissue. Orașul e foarte mișto, clinica e foarte mișto și în principiu recomand tuturor cursurile domnului doctor. Pleci oricum încărcat cu o energie super pozitivă.